O nouă amânare în dosarul în care un hunedorian este cercetat după ce a violat un câine. Grozăvia a avut loc anii trecuți, iar cei din asociațiile pentru protecția animalelor fac apel la proprietarii de animale care au trecut prin așa ceva să rupă tăcerea. Revoltați de ceea ce s-a întâmplat la Hunedoara, mai mulți iubitori de animale au ajuns marți dimineață la judecătorie pentru a cere justiție în acest caz. Agresiunile au avut loc anii trecuți, iar proprietarii cățelușei s-au adresat autorităților, dar și specialiștilor pentru a avea dovada medicală. În toamna anului 2022, pe fir au intrat și cei de la Poliția Animalelor. Inițial, față de bărbat, anchetatorii au luat măsura reținerii pe o perioadă de 24 de ore. Pe lângă abuzul împotriva animalului, bărbatul este acuzat și de distrugere de bunuri, după ce a rupt gardurile proprietății și camerele de filmat. Procurorul de caz de la parchetul de pe lângă judecătoria Hunedoara a dispus apoi măsura controlului judiciar pe o perioadă de 60 de zile, iar bărbatul este cercetat în libertate. Procesul a ajuns în instanță la începutul acestei luni. Inculpatul nu s-a prezentat la primul termen, așa că judecătorul a decis aducerea sa cu mandat. Acum, jandarmii nu au reușit să dea de urma sa, așa că revine polițiștilor sarcina să îl găsească și să îl aducă la termenul din 12 martie în fața instanței.